Bună seara, stimați telespectatori. Pompiliu Diplan, sunt de la Starea de Libertate, care are o emisie găzduită de Să vorbim despre tine la, iată, Nașul TV. Le suntem foarte recunoscători. Astăzi vom vorbi puțin despre pașaportul de vaccinare, Green Pass, împreună cu două lidere și două activiste foarte puternice de la World Freedom Alliance. Este vorba despre Maneka Helleberg și despre profesorul dr. Dolores Cahill din Irlanda, pe care îi așteptăm alături de noi pe Skype. Până când Răducu ne va face legătura cu... Va fi o emisiune dificilă pentru mine, pentru că va trebui să traduc în timp real între engleză și română, dar să sperăm că ne descurcăm. Aici e puțin cam cald în studio, sper să mă descurc cu temperatura și cu traducerea deopotrivă. A fost o săptămână grea. A fost o săptămână grea și totuși frumoasă, în care am crezut că vom putea întrerupe protestele împotriva plandemiei și împotriva întregii mascarade care se desfășoară cu noi, cu românii, dar iată ne-am repliat și în ultima clipă voi face și un share pentru emisiunea live. În ultima clipă ne-am hotărât să facem totuși un protest spontan. Am participat la un protest la care cetățenii Bucureștiului ne chemau. Ei erau cei care spuneau: nu se face protest, domnul Pompiliu, Starea de Libertate, alo, bună ziua, se face sau nu se face? Și ne-am decis pe ultima 100 de metri să luăm acele bannere cu mărturii medicale, o idee a Oliviei Stier, care suntem foarte recunoscători, și care au avut mare succes, ca să zic așa, din păcate. Din păcate trebuie să avem astfel de bannere, să mergem cu medical cases. Răducu, avem pe cineva pe Skype? Dacă nu, mai așteptăm. Va trebui Așa, dar avem o declarație în legătură cu pașaportul verde. Iată, alături de mine este Dolores Cahill. Hello, Professor Cahill. Hello, can you hear me okay? Excellent, excellent, thank God. If we can start with a short presentation of you, who you are, what you do, what's your credo, separated into large phrases such that I can translate them, please. So it's lovely to be here, and my background is a degree in molecular genetics and a PhD in immunology. Și background-ul meu este în genetică moleculară și am un PhD in immunology and cancer research. În imunologie și cercetare oncologică. And I spent 25 years am petrecut 25 de ani in academia, and in a company I co-founded developing and improving tests for the early and improved diagnosis of autoimmune diseases and cancer. Și am petrecut 25 de ani în învățământ și într-o companie care se ocupă cu, aici era în sfârșitul frazei, diagnostice de cancer. And I set up a company in 1997. It was sold in 2019. And I've spent 15 years advising governments, including on the Irish government, and as an expert in the European Union. And I would have been involved in strategy and policy and coordination of health. Am avut o companie în 1999, am vândut-o câțiva ani mai târziu și după aceea mi-am petrecut cariera ca consilier de guverne, inclusiv guvernul irlandez, și consilier la Uniunea Europeană. And also I've been involved in initiatives to improve research integrity and also in biobanking to ensure if people publish in science and medicine that whatever claims they make are available for other people to scrutinize and validate. Și m-am ocupat și de sistemul bancar biologic, biobanking, astfel încât să pot ține sub scrutin
pretențiile etice ale celor care își oferă serviciile în acest sens. And then in 2020, I was involved with many others to set up the World Doctors Alliance. Și apoi în 2020 am fost implicată cu alții să punem bazele Alianței Mondiale a Doctorilor. Including Dr. Mohammed Adil in the UK and Dr. Zach Cox are the main people, and I'm honored to be president, and vice president is Dr. Heiko Schöning in Germany. Including whom? I'm sorry. Dr. Mohammed Adil. Incluzându-l pe Dr. Mohammed Adil. And Dr. Zach Cox and Dr. Heiko Schöning. În Marea Britanie, Dr. Zach Cox și Dr. Heiko Schöning în Germania. And I think we have 150,000 doctors on the mailing list. Și avem la ora actuală 120,000? 150.000 de doctori pe lista mea. I'm managing the contact with Maneka in the meantime, so I'm sort of multitasking because she cannot log onto Skype. Unfortunately, we're gonna have her over phone. So I'm gonna give her phone number to our director, such that he can obtain a picture of Maneka. I think she's live, and then we also have, together with Maneka and Heiko Schöning and Mads and Mixed Up, founded the World Freedom Alliance as well in October, November 2020. You founded the World Freedom Alliance with them? Yes, we're all together. Maneka is chair, Dr. Heiko Schöning is vice president, and we have, many thousands of members and many countries now involved in the World Freedom Alliance. Împreună cu cealaltă invitată a noastră de astăzi, Maneka Helleberg, care se chinuie să intre pe telefon și nu reușește pe Skype, și împreună cu doctorul Heiko Schöning avem mii de membri în această nouă organizație care se cheamă World Freedom Alliance. If you can tell us a few things about what does... Oh, Maneka is there. Hi, Maneka. Can you shortly introduce yourself, please? Yes, hello. My name is Maneka Helleberg. I'm chairman of World Freedom Alliance. Numele meu este Maneka Helleberg și sunt președinta World Freedom Alliance. And I'm a teacher. I have 4 children, and as many of you probably feel, this is my greatest passion to actually fight for our children and their future and the possibility to live still in a free world. Sunt o profesoară, am 4 copii și, după cum probabil vedeți, asta este principala mea activitate acum. Pun foarte mult entuziasm în asta, și anume lupta pentru copiii mei, ca copiii noștri să trăiască într-o lume liberă. Yes. Yes, and I'm very honored to gather this amazing team of people, and we're very happy to have Romania with us as well. This is very exciting what is happening in Romania, and how brave you are, and how much you're standing up for your freedom. I have to translate in short sentences. Sunt foarte entuziasmată de această minunată echipă pe care o aveți în România și sunt impresionată de eforturile pe care românii le fac pentru a-și păstra drepturile și libertățile lor. Let me ask you a general question, both of you, and whoever wants to start. Are you optimistic or pessimistic about the future of this fight? Sunteți optimiști sau pesimiști în legătură cu viitorul acestui război pe care îl ducem? I'm entirely optimistic, I have to say. Just I'll be quick and say that really we've all been lied to for 20, 30 years. And even though there's huge sadness around COVID-19 with the masks and the injections and the care homes, it is now allowing an uncovering and revealing of the truth. Eu sunt foarte optimistă și cred că... what were you saying about 20 to 30 years from now? No, that we have been lied to in many aspects of our lives around health and education, the media and politics. I understand. And the truth is coming out about the lies now. I understand. Deși am fost mințiți de-a cursul a 20, 30, 40 de ani de acum încolo, abia acum, cu toată tristețea legată de COVID-19, putem să ne dăm seama de câteva adevăruri, și adevărul iese la iveală în ce privește sistemul sanitar. Yes. Yes, if you ask me, I'm also very optimistic. Of course, there is going to be
has to be a lot of work done. Dacă mă întreb But pe mine, eu most sunt foarte situations- optimistă, desigur, trebuie să avem foarte multă muncă de făcut. Because the situation can also bring the truth out. Like we're seeing, we've had a lot of corruption during many years, and now we can see it very clearly before our very eyes. Da, am avut o situație foarte coruptă pentru mulți ani până acum și abia acum putem să o vedem foarte clar în fața ochilor noștri. And this brings the opportunity for us to really make a change and really create the new world that we want to live in, Și asta where ne creează, everyone de has fapt, their rights. și asta ne creează, de fapt, o oportunitate pentru noi să recreăm lumea și să creăm o lume în care vrem cu adevărat să trăim. Professor Cahill, I was following a NAATEC consortium chat that you had with Dr. Weiler, with Dr. Lee, and other. Yes, and that was quite an impressive Zoom session. I want to ask you details about what exactly are we expecting from the DNA sequencing that is being promised by this consortium. What's your opinion on the PCR tests currently, and what is sequencing actually doing and helping us with? Yeah, so thank you. So the NAATEC is the Nucleic Acid Technology Committee Consortium. So what we want to do is, we're looking for funding. Este vorba de un consorțium. Este vorba de un consorțium care se numește assay, evaluation. Okay. Test. Testul cu acid nucleic, consorțium de tehnologie pentru teste cu acid nucleic și noi încercăm să facem un fundraising. Ok. And the short name is TestGate. We'll send you the link after this. Și numele scurt este TestGate, cum ar fi Watergate, așa e TestGate. 500 positive tests and 500 negative to see if SARS-CoV-2 is in the positive tests or if it's something else, like human DNA, just randomly false positives from the test, or other viruses like adenovirus or influenza. O să testăm 500 de teste pozitive, 500 de teste negative și o să vedem în care din aceste teste se regăsește SARS-CoV-2, dacă e vorba de SARS-CoV-2 per se sau dacă este vorba despre secvențe genetice din genomul uman sau dintr-o ordinary flu, dintr-o gripă obișnuită. And this has also been supported by Freedom Airways. And if the sequences will be made publicly available, and if they are not SARS-CoV-2, the lawful basis of the lockdown will not be there, and the data can be used to injunct the governments to end the lockdown initially in America, and then other countries can sequence it themselves to end the lockdown in their countries. That's one long phrase, but I'll try to translate it. Aceasta ne va folosi și la World Freedom Alliance și la Travel Alliance, you said, also? Freedom Airways, Freedom Travel Alliance, care este o organizație tot așa în care oamenii încearcă să călătorească pe avioane într-un fel nerestricționat de aceste tâmpenii de teste PCR. Dacă testele se vor dovedi a fi invalide, dacă totul se va dovedi prin acest PCR sequencing a fi o mascaradă, cum hipotetizăm noi, cum stipulăm noi ipotetic, atunci vom folosi aceste rezultate ale cercetării noastre pentru a you're going to use these results for accountability of governments? Yeah, because the governments are reporting, you would never, as a doctor or as a lab, just say a PCR test is positive. Under law, you would have to, and it should be sequenced, which is to actually see what is the genetic material that makes up the positives. And it may be just a byproduct of the test or human DNA or another organism entirely. I understand.
Și cu aceste rezultate, noi vom putea forța guvernele să nu mai dea rezultatul simpliciter doar prin a spune că un test PCR este pozitiv sau negativ, ci vor trebui să furnizeze detalii de secvențiere, astfel încât să se ilustreze ce s-a găsit în acest test așa zis pozitiv. Că poate s-au găsit produse secundare ale testului respectiv, poate s-au găsit secvențe genetice obișnuite de la un om și atunci nu mai este cazul să facem niciun fel de drama în legătură cu aceste teste PCR pozitive. Yes. And the thing is, the doctors are required by law, if they're going to diagnose a disease, to do the sequencing, the DNA sequencing, and if there's a negative test, they should also... Așa că doctorii vor trebui să fie obligați prin lege să facă această secvențiere a testelor PCR în clipa în care efectuează un astfel de test. Go on, please. And then under procurement, financial proper practice, and to avoid financial fraud, the government labs and virology labs and in the health systems across the world are required under law to do the sequencing themselves to confirm the diagnosis, and also if they're putting COVID-19 as a death certificate, and the doctors can be potentially held to account by the families and by people like us, ensuring that there's correct diagnosis. Și în consecință, prin metode financiare de coerciție financiară, guvernele și laboratoarele vor trebui să răspundă de diagnosticele pe care le pun și vor trebui să dea diagnosticele cu această secvențiere mult mai riguroasă. Do you think the SARS-CoV pandemic would end if this research is successful? Yes, so the thing is, the law in all our countries is based on SARS-CoV-2. It's also based on positive, so-called positive tests. Yes. If the positive tests, now we don't know until we do the sequencing, if they're not SARS-CoV-2 and it's human DNA or adenovirus or influenza, there is no basis in law, and the individual prime ministers and presidents should be doing this themselves, and they can be then held accountable for every day. They should be doing it already, that they are locking down the country because it's causing huge harm for anxiety, late diagnosis of cancer, cardiovascular disease, and the harm to our societies. Yes. Pandemia actuală nu este produsă doar de acest nou virus, ci este produsă și de faptul că testele sunt multe și dau multe rezultate pozitive. În cazul în care secvențierea de care vorbim va da rezultate surprinzătoare și se va demonstra că ceea ce noi numeam teste pozitive de SARS-CoV-2 nu erau cu adevărat cauzate de SARS-CoV-2, atunci toți prim-miniștrii și toate autoritățile care ne-au oprit economiile în loc vor putea fi trase la răspundere, vor putea fi obligate, în primul rând, să facă testele cum trebuie și vor putea fi trase la răspundere pentru faptul că au oprit economiile noastre naționale pe o minciună pseudoștiințifică. So, and maybe we can let Maneka talk about the Hope and Accountability Initiative, but one thing I've been exploring, including with Maneka, is that we should have an initiative, and I'm happy to lead it, around the companies who are manufacturing these tests and the companies that are, making the vaccines and injections available, that they would actually send us the virus so that there are prizes around the world. So by maybe the 14th of May 2021, that these companies can put into us or repositories around the world the virus so we can confirm its isolation. Maneka va vorbi mai târziu despre inițiativa numită
hope and accountability, asta înseamnă speranță și responsabilizare, dar până atunci vreau să spun că noi am organizat un fel de inițiativă în care rugăm laboratoarele din lumea întreagă să ne trimită, am pus premii pentru izolarea acestui virus și premii să ne trimită sample-uri de virus dacă ei l-au găsit, astfel încât până pe data de 14 mai, 14th of May 2021, până pe 14 mai 2021, să avem dovada, să avem o probă undeva. Do you want the Koch postulates for the existence of this virus? Are you doubting its existence? No, we're just saying that since there's vaccines against it and gene therapy, so-called, yes, and all of these tests, that there are prizes around the world, that the people who are making the vaccines and injections and tests, that they can tell us that they have the virus isolated, and we can then confirm, by sending it to key virologists around the world. Because if they're making an injection or vaccine or testing for it, they must actually have the virus, that we can confirm its existence. And the prizes are financial prizes? So there are a number of prizes already that have not been claimed for the isolation of SARS-CoV-2. Există deja, let me translate that because it's very interesting. Există deja premii puse pentru izolarea acestui virus de SARS-CoV-2 care încă n-au fost revendicate. This is very surprising. And when will they be claimed? So what we're saying is just to have a highlight, because Maneka can go into it, but there are on the 15th of May 2021 a lot of very peaceful, family-orientated gatherings across the world. And we can then, the day before, for whatever companies that are making the injections, we'd be very happy in the World Freedom Alliance to, communicate if the virus has been isolated and sent around to be confirmed by key experts and virologists in the world. Isn't that right, Monica? Yes. Well, I'm going to give the word to Monica in a second. Let me translate that. Vrem doar să facem un accent, un highlight pentru data de 14, pentru că în zilele de... Is it on the 14th or on the 15th that people are going to gather in the streets? It's 15th, right? We cannot hear you, Maneka. Yes, so it's the 15th for the gathering, but I think the 14th would be a good date, for the virus, that one of these companies or whatever, all of the companies should be able to come out and send us the virus isolates. A good deadline, a curfew, like a deadline, yes. Pe 15 este o ieșire în stradă a tuturor oamenilor care e foarte family oriented, oamenii ies cu copii, ies așa și pe dincolo. Ei bine, cu ocazia asta, pe 14 le-am spus tuturor laboratoarelor care dacă tot fac injecții și vaccinuri pentru acest virus, să vină cu o probă a virusului pe care ei l-au izolat. Există premii care încă sunt nerevendicate. Do you think they are not coming with an isolated virus because it cannot be isolated, or because... So it would be very helpful for the PCR, we're leading the PCR sequencing consortium. So in order to check the PCR, that the tests that we will be testing, it would be excellent to have the virus isolate now. Ar fi foarte bine pentru testele PCR să putem să le verificăm validitatea. Dacă le verificăm validitatea, trebuie să le verificăm în legătură cu un virus izolat. Like a petri dish, like a cultures, genetic cultures, which would be a golden standard for validation of the existence of the virus. Yes, so you can isolate the virus if it exists, and then we can also confirm Koch's postulates from it. But, if they are making an injection against it and the manufacturers say these are 80% or 90% specific, then surely they must have the virus that they have actually used to confirm
the specificity of the vaccine. I see. Da, dacă tot fac injecții și vaccinuri și spun că 80%, 90% din aceste medicamente ale noastre funcționează, în mod sigur ei le revine lor sarcina de a aduce dovada că au fost în stare să izoleze acest virus. Yes, I understand. Maneka, can you tell us about the Hope and Accountability Initiative? Because I've seen the draft, very fugitive, and it was very promising. It looked very good. We cannot hear you. I think you're being... Yes, sorry. Okay. Thank you very much. Yes, we've been working for some time on this amazing campaign, the European Spring, Hope and Accountability. Am lucrat într-o vreme cu această inițiativă, cu Europa este liberă, speranță și responsabilizare. And we want to make it very clear to all governments of the world our standpoint in what is really going on in the world. Și vrem să facem foarte clar tuturor guvernelor tuturor guvernelor noastre din lume care este punctul nostru de vedere în legătură cu cum merge lumea. So together with some top leading experts in international law and universal law, împreună we put together cu experți din dreptul internațional ne-am adunat. Yes. And in the document, we state that there is no support for a medical emergency, and there are treatments and cures for the influenza-like symptoms that are called COVID. Și în document stipulăm că nu există evidență, dovezi pentru o urgență medicală globală. Și what was the second point? Excuse me? That there are treatments and cures. Of course, da, că există tratamente și vindecări pentru această boală. And this should be a positive thing, right? This should be all over the world. Și ăsta e un lucru pozitiv, ar trebui să fie peste tot în lume faptul că avem vindecări, avem tratamente. We have in Italy, for instance, out of 6,000 patients, none of them died from the Hippocrates Institute. În Italia, de exemplu, la Institutul Hippocrate, din 6.000 de pacienți, niciunul măcar nu a murit. Excellent. Yes, and this should end everything. All the madness, all the pandemic laws, everything. Și asta ar trebui să termine tot. Toată pandemia, toate legurile, toată asasinarea economică ar trebui să se termine. And the second point is, just like Dolores is saying, there is no evidence that the SARS-CoV-2 has ever been isolated properly. Și punctul cheie este că nu avem dovezi că acest SARS-CoV-2 a fost cum se cuvine izolat ca virus. And the next point is that all the mRNA gene therapies are in clinical trials and are not yet tested. Următorul punct este că toate aceste tratamente, so-called vaccines, așa zise vaccinuri, toate aceste tratamente bazate pe mesager RNA sunt încă în perioada de încercări experimentale. Yes? You're muted, Dolores. Did you want to add something? Dolores, do you want to add something? No, sorry, apologies. No, I was just agreeing with Maneka. That's okay. Yeah. Yes. The thing is, I suppose, why we're moving into this hope and accountability phase is that we can then go on and do notice of liability to the countries for why are individual people not making the preventions and treatments available. Because what I've been saying from the beginning is not one person needed to die from COVID-19 if the treatments were made available, and therefore they were unnecessary deaths, and we have to stop unnecessary deaths where there is treatment. It's too long a phrase. Motivul pentru care facem această inițiativă este că vrem să
tragem la răspundere țările și guvernele țărilor pentru toți morții care s-au făcut, pentru că nu s-au făcut suficiente eforturi în tratamentul și vindecările așa cum ar fi trebuit să fie făcute. Se insistă direct la trecerea la vaccin, pe când morții care îi avem, fie din cauza COVID-ului, either because of the COVID itself or because of too much drama around the COVID that blocked the medical system, I suppose. You have deaths in both reasons, in both causes. You want to hold the governments accountable for them, right? No, so the thing is, it's actually, so how the globalists work is we pay tax and they use, the police and the systems of the countries against individual people speaking out. Ideea e că felul în care lucrează această poliție globalistă este că noi le plătim taxe, iar ei se folosesc de poliție ca să se împotrivească individului și să nu-l lase pe individ să vorbească liber. So under this lawful mechanism of notice of liability, we will put sub acest mecanism, just one second. Under this lawful mechanism of accountability, sub acest mecanism de responsabilizare, yes, we will then look at who is preventing treatment and prevention. So individual, whether it is an individual doctor or the head of the medical regulatory body or the regulatory council for doctors. O să ne uităm la cine este responsabil pentru victimele și pentru neacordarea tratamentului cuvenit. Este vorba de un doctor individual, este vorba de un șef lider de acțiune, cum e Arafat la noi, sau cine este în diverse cazuri de guverne europene, internaționale. And many of us are working together, and Maneka is a powerful force behind this as well, to assess each individual person in the European Parliament, how they vote in June, because if they vote for this forced, coerced vaccination, the adverse events from the vaccination will rest at these individual members of parliament who voted. In each country, people can then hold them accountable for death and adverse events. Yes, și Maneka participă foarte mult, foarte intens la această inițiativă. Suntem cu ochii pe ei. Pe scurt, vreau să ne uităm la fiecare membru al Parlamentului European cum va vota aceste inițiative ca să ne dăm seama ce responsabilitate vor avea atunci când vor vota legea vaccinării obligatorii în iunie anul acesta. Is it scheduled to be voted in June this year? Yes, it's in June this year, but we are gathering forces together with many people around Europe and the world to write the letters in the next week or two. Da, este în iunie anul acesta, dar noi vom aduna forțe din toată lumea ca să scrie scrisori. In that sense, I wanted to tell you before I give the microphone to Maneka, there is this initiative that is going to be voted about the green passport at the European level, which is I consider it a scandal. And Starea de Libertate, the State of Freedom, the leading group that I lead, has made a statement. I would like to read you the statement that we had. Give me 2 minutes, James. Yeah. Yes. Okay, no We have a statement that we want to read to you and to have your opinions about our standpoint on the Green Pass. Yes, and this is what we were going to do. It's around the Green Passport, exactly. That with many others, Maneka, myself, and lots of other people, individuals and organizations, we are coordinating various mechanisms around to prevent the green passport. Yeah. I'm gonna read you our standpoint, and maybe I can have your comments after. Is that okay? Răducu, dacă poți să pui cartonașul cu... So, why are we refusing the COVID passport? Because it produces the discrimination by dividing the society into two unequal levels. The vaccinated, who can exercise their rights and freedoms, and the unvaccinated, who are deprived of these and excluded from public life. The degree of protection of vaccination, especially against the new stems, against the new variants,
is insufficiently known and insufficiently understood from a scientific point of view, as well as the potential of the vaccinated to contaminate third parties. It is an unethical form of constraint, and it is a denial of the principle of informed consent. Favoring the vaccinated penalizes persons who have religious objections, who have philosophical objections, or those who simply refuse vaccination because of fear of the consequences. Exactly like the persons who are protecting themselves excessively of the virus, also because being afraid of the consequences. If the vaccines are efficient, then the vaccinated are already protected, and they do not need another special document that would separate them from the unvaccinated. If the vaccines don't prevent infections per se, then every vaccinated person can transmit and transmit further the virus. So it's being created a precedent, a dangerous precedent for the segregation, for the ulterior next segregation on medical basis. This means passing from a state of law to a state of control who utilizes technology for monitoring life and health of its citizens. The health of our citizens is the decision and the responsibility, individual decision and responsibility of each one of us. This is our standpoint. If you can, Maneka, if you can please comment on this, and if you can add more on your perspective. No, I think this sounds brilliant. It's about, just like we heard from Israel, where they've already implemented the COVID passports. Exact cum am auzit, sună foarte bine ce ați făcut voi, adică noi de la Starea de Libertate, exact cum am auzit din Israel de la cei care au trebuit să suporte introducerea pașapoartelor COVID. We have already had testimonials of very serious breaches of our rights and freedoms. Am avut mărturii foarte dramatice ale încălcărilor foarte serioase ale drepturilor și libertăților cetățenești. Such as mothers not being able to follow their children into hospital. Cum ar fi mame care nu pot să-și urmeze copiii în spital. Or people not being able to go into a shop and buy groceries, etc., etc. Sau oameni care nu pot să intre în magazine ca să-și cumpere de ale mâncării, etc., etc. And this is what we're looking at is actually medical apartheid. La ceea ce ne uităm acum este un apartheid medical. So I think this letter really pinpoints just the most important points, that we shouldn't divide each other into separate, more or less worth people in society. That's very, very dangerous. Așa că această scrisoare a voastră capturează perfect ideea că noi nu trebuie să fim separați în două categorii, unii mai buni, alții mai răi, din niciun punct de vedere. So what's your expectation with the hope and accountability? What do you think the world? Yes, I can finish the different points that we have. One was Yes. I was on the vaccines, that they're not safe and they're actually breaking the Nuremberg Code. Da, vreau să continui cu lista de puncte pe care o aveam la declarația noastră cu Hope and Accountability, cu speranță și responsabilizare. Eram la punctul în care vaccinurile nu sunt sigure și încalcă codul de la Nuremberg. Yes. And the next point is that any measures to push the so-called vaccine onto people, such as COVID passports or restrictions to people that haven't taken the vaccine, has to end. Și următoarea idee este că orice măsuri de segregare, fie să împingi vaccinarea pe oameni pentru că le pui condiții, fie invers, să-i segregi negativ, orice astfel de segregare trebuie să înceteze. And the next point is that all pandemic laws are grounded, unfounded, unconstitutional, undemocratic,
and so on, and they cause only harm and no good. Următoarea idee este că toate legile pandemice sunt nefondate, nesusținute, neconstituționale, mai era una, dar nu contează, că ați înțeles ideea, și, și trebuie să înceteze. Yes. Yes, and we also want these perpetrators to end all direct or indirect censorship in the form of fact-checking or outright lies in the media that we're seeing all over the world. Și vrem ca toți acești colportori ai minciunii să înceteze orice fel de minciună, fie că o fac prin fact-checkers, fie că o fac prin mass media oficială. And we see these as crimes against humanity by individuals, corporations, governments, organizations. And if they do not end by the 15th of May, we will make criminal prosecutions all around the world. Vedem asta ca pe niște crime împotriva umanității, efectuate de către indivizi, de către corporații, de către guverne și așa mai departe, la orice nivel. Și dacă lucrurile astea nu încetează până pe 15 mai, noi o să urmăm cu acțiuni în judecată împotriva lor. Because we have had over a year of pandemic loss and we see no end to it, and this has to end because this is very, very criminal what is happening right now. Pentru că avem deja un an de zile de legi pandemice și vedem că nu s-a terminat nimica, ori aceasta trebuie să termine. Yes. Yes. And we are now asking, we're sending this out to every single government and health ministry in the world. Și trimitem asta la fiecare guvern și minister al sănătății din lume. And we're asking them to present their evidence for how they are acting, because I haven't seen it. I've tried from the Swedish government to get this evidence multiple times. I have not still seen this evidence. Și rugăm pe ei să ne arate felul în care ei acționează, pentru că nu am văzut aceste dovezi. Eu personal, Maneka I thought your name is Helleberg. Helleberg, yes. Ok. Eu personal, Maneka, am trimis la guvernul Suediei și n-am văzut încă dovezi ale acestor acțiuni. Yes. Yes, so we also ask everyone to take self-responsibility in the situation and, of course, to peacefully protest in any way you can against these criminal activities. Și l-am rugat pe toată lumea să-și ia asupra responsabilitatea de a protesta împotriva acestor crime și să protesteze pașnic împotriva lor. And we encourage everyone to personally also send both the letters that oppose the green passports, and you can also send this letter to your government officials personally to hold them to account, to really know that they have the information about what is really going on. Și vă rugăm pe voi individual, așa că acum vă vorbește vouă românilor, individual să luați și să scrieți aceste două tipuri de scrisori. Una despre Green Passport și a doua este acest draft pe care ei îl au cu Hope and Accountability. Este o scrisoare pe care o putem semna și o putem trimite Guvernului României. Yes, and we encourage people to peacefully stand up for their rights, both on the 1st of May and on the 15th of May, when there will be peaceful rallies all around the world, with people uniting to stand up for freedom, for truth, for our universal human rights. Și așa că îi rog pe oameni să iasă și să se ridice pentru drepturile lor, atât de 1 mai cât și de 15 mai, când avem această acțiune. If I look exactly, 1st of May will be on a Saturday. Yes.
Well, That's in right. Romania, Yep. in Romania, 1st of May is not very popular because it was a communist celebration with workers of the world united. It was very lot of Marxism, but I'm pretty sure there will be people on the street even on the 1st of May, and there will surely be a lot of people on the 15th of May. And maybe I could just maybe give you some feedback on your document around the vaccine passport. Poate pot să-ți dau niște feedback pe documentul tău de vaccine passport. I'm all ears. Sunt ochi și urechi. So I mean, I support everything Maneka has said, but I think it's actually much more simple that we all are born with an inalienable right to bodily integrity. Suntem toți născuți să avem drepturi inalienabile ale integrității noastre corporale. And this is under the law. Și asta este sub lege. And this doesn't come from Nuremberg. This comes from the fact that we are human. Și asta nu vine de la Nuremberg, vine de la faptul că suntem umani. It's a natural law. It's the natural law, and no one can take it away from us. Și nimeni nu poate să ne ia asta de la noi. Allow or consent to anyone to do anything to your body. Și dacă tu îi permiți oricui sau îți dai consimțământul să îi facă ceva corpului tău, you have to be given under law all of the information, which is called full and informed consent. Trebuie să ți se dea toată informația ceea ce se numește deplin și informat consimțământ. Consimțământ deplin și informat. And under the law, one man or woman does something to one man or woman, and if someone injects you with something without giving you the full informed information, like it is a clinical trial and the adverse events, that is a crime. And that in Ireland, for example, is 5 years in prison. It's called assault and battery. În Irlanda, de exemplu, dacă un bărbat sau o femeie atacă corporal un alt bărbat sau o femeie și injectează o substanță fără să-i spună că este în perioada de încercări experimentale, asta se pedepsește cu pușcăria 5 ani de zile și se numește asalt și vătămare. Battery, I think it's vătămare. And just so you know, there is no indemnity for that kind of crime. There is no indemnity for any kind of crime for where a man or woman does something to another man or woman without full informed consent. And that can be prosecuted in 10 or 20 or 30 years for all of their lives. How can I translate indemnity? So that if you have an insurance policy, you know, the manufacturers claim they have an insurance policy or indemnity against prosecution. Yes. But under the law, that is not true. And all over the world, and there are cases, and part of the notice of liability and accountability is we will be taking those cases all over the world, but in Ireland and in England as well. Yes, și deci nu există aceste clauză de indemnity, cred că se traduce prin scutire, sau nu cred că e despăgubire, îmi spune regia, nu există clauză pentru așa ceva, așa că cei care ideea este următoarea, că cei care vor efectua aceste atacuri și vătămări vor fi pasibili de pedeapsă sub legea naturală. So just to explain it, for example, in England and Ireland, these are all clinical trials, which means everyone should be given, you know, lots of information about the trial and how long it's running. But some people cannot give full informed consent. For example, if you have dementia, or if you were in intensive care and in a coma. So if we see on death certs that people have been injected, have dementia and die within, you know, days, hours or days, then this is a crime because they gave an injection to someone who could not give full informed consent. And the individual who gave the injection and, for example, the care home owner that allowed it would be associated with the crime, and this should be investigated by the police.
Chiar și pentru cazuri în care, să zicem, oamenii nu au, din cauza că au o demență sau sunt bolnavi de Alzheimer într-o casă de bătrâni, dacă lor li se face această injecție cu forța, se profită de lipsa lor de discernământ și asta e o altă discuție pe care aș vrea să o avem cu Madalina Apostol despre discernământul manipulat mediatic sau manipulat electronic, cu 5G, de exemplu, chiar și atunci cei care îngăduie astfel de acțiuni vor fi trași la răspundere. Dolores, one more thing I want you to tell us in the last 30 seconds of our broadcast. Tell us about the 3 sigma difference between how many people were dying in elderly homes before the vaccination, and what happened with those 20 people who were dead in the first week after the vaccination. Dacă vrei să ne povestești. So lawyer Rainer Fulmick, speaking to lawyer Robert Kennedy about a month ago, said in one German care home, 8 people died within 2 weeks of the first injection out of 31. 2 săptămâni de prima injecție, yes. And then the remaining people that were alive got the second injection and 11 died after the second one. So 19 out of 31 died within the first 3 or 4 weeks after the injection in one care home in Berlin. Așa și din cei rămași, încă 11 au murit după ce și-au luat a doua injecție. Astfel încât, în total, 19 bătrâni din 31 de bătrâni din căminul respectiv. That was a butchery. And this was all of these people had various stages of dementia. Și toți acești oameni aveau stadii diferite de demență. Actually, it's a various stage of dementia for all our populations because they are watching the TV and they are sitting and they are saying, "Oh, I think I want that. I need the vaccination. I live in fear." So it's a whole spectrum of dementia actually going on, right? So I think the issue is not that because the media are not allowing information about prevention and treatment and about the adverse events. And as we know in Rwanda and in other countries and in other times in history, it is lack of information and the media in this case that are influencing why people think they want the injection or the vaccine. Thank you very much, Dolores. Maneka, 30 seconds after I translate. Ce a spus Dolores a fost faptul că mass media, dacă păcătuiește cu ceva, este că păcătuiește cu lipsa de informație. Și asta o face responsabilă. Maneka, 30 seconds before we end our broadcast. A last word, please. Yes, I really encourage everyone to take back their own power and to really make criminal prosecutions also for every single crime because we need to document these crimes going on and remember that you are not alone. We are much stronger when we stand up together. Îi încurajez pe toți ceilalți, thank you very much, îi încurajez pe toți ceilalți să-și facă propriile lor dosare și propriile lor dosare de acuzare pentru a sesiza crimele care se fac și să nu deznădăjduiți pentru că suntem foarte puternici împreună. Thank you, Dolores, thank you, Maneka, vă mulțumim tuturor spectatorilor și vă rog să mă iertați dacă mi-a fost extraordinar de greu să le aud ce spuneau și să traduc cu cealaltă gură. N-am știut ce înseamnă indemnity, că unii o traduc ca despăgubire, eu cred că este scutire a priori. Ne descurcăm pe viitor. Rugați-vă pentru noi din Starea de Libertate, pentru România și pentru libertatea românilor. Doamne ajută!